găsit la noi episod de CSGO alături de Vlad. Salutare băieții! Vezi că numai pe Vlad, astăzi jucăm un 1v1. Au. Ok, Haide, o rundă, să vedem cine face. Hai, bun. Bun, hai Vlad, să Ce te timpul mă bagi. aștepți, așa? Nu, deja trag. Haide, nu, pleacă, pleacă. Oh, știi ceva. Nu cred. Eu te tai, nu. Am puțină viață. Dar aveam puțină viață. Te-am făcut atunci cu pistol, că n-aș știu de unde vin. Eu tot stăteam acolo. Câți bani? N-am bani. Oh, ba da. Știi ceva? Ce ziceți? Facem o prostie, bun. Ne luăm un... Faci prostii? Fac, tati. Ne luăm un pe 250 balance. Tu unde pleci, mă? Hai. Iară faci prostii. Da, bine. Nu. Serios. Seriously? Wait. Stai că am aruncat bomba din greșeală. Hai dacă vrei la mine în bază, că sunt arme pe jos. Că eu încerc să fac ceva cu viața mea. Vezi că ai armă cu skin în bază dacă vrei. Nu mersi. Nu, lasă-mă să trăiesc, bă. Lasă-mă, poate, lasă-mă. Ce faci chestia asta? Tu vrei să mă faci lamă, nu? Nu să-mi faci Zeus în față. Nu, gata, mă. Opa, stai, scuze. M-ai făcut bine că n-avem voie, be, scuze, am venit din greșeală aici că am fost panicat. Iară vine așa. Încerc să te trolezi, dar nu mere. Nu o să meargă. O să crezi tu că nu o să meargă. Hai, mă. Ce crezi, mă, oligofrenule. Ok, anonimul, să scriu când termin. Da, mă. M-am orbit și pe mine. Bă, unde ești, bă? Serios. Bă, tată, scoate pistolul, mă, când suntem așa. Nu. Nu, bă, nu. Nu vrei să mă trolezi, nu? Da. Uite ce simt pentru tine. Iubirea doare. Tu ai spus-o. Da, mă. Eu n-am spus nimic. Nu. Ți s-a citit pe față. Bun, unde ești? Haide, bun. Tu ce crezi, mă, cu siringa mă faci, mă? Bă, nu, bă. Serios! Hai să vedem dacă mă mai faci. Oligofrenule. Sper că nu vei fi din ăla care direct își revine după ce îl conduc. Iată, ești din ăla. Nu promit nimic. Eu știu că ești din ăla. Am AVP, dar eu mă duc cu Zeusul. Nu. Bă, nu, haide tu, nu. Hai, mă. Haide. Vezi că n-ai voie, be. Yo. Nu, bă, nu, mă, lasă-mă. GG. Ce prost am tras, Doamne ferește. Yeah. Vreau să te iau. Of, n-am luat ce vreau. Of, Doamne ferește, no. Hai să vedem. Pe bune, nu, știi ceva, scot eu bronz deco. Scot eu Desert Eagle la tine. Haideți. 1 HP! Uitați-vă în chat, lume bună. 1 HP! Bă, eu credeam că ești mai noob de atât, bă. Nu mă gândeam că ești chiar așa de bun. Nu, haide. Dar tu ce crezi? Dar păi ce crezi tu? Tu crezi că și apere? Dar păi ce... Mersi de acá. Păstrează, e mai bun în 4. Îmi place și cacao. Eu știam că te fac.
A fost manevra de evitare 35. Dar tu câte manevre? Acum încerc manevra 49. Uite, pac! Uite acum, pac! Și uite acum mă urmei singur. Manevra 45. Eu ți-am zis că mere. Bă, dar era manevra. Eu nici nu mai știu, era manevra 39. Apopo. Eu v-am spus că mere. Bă, ca ori ești prea bun, mă. Eu v-am spus că mere manevra 39. Polițist ce ești. Acum cer manevra 51. Au, mă, direct pistolul. Nu Bă, cumpărăm eu fița. încerc manevra 59, uite. Uite, mă. Face manevra 58. Manevra 59. Da? Tu de unde e petarde, mă? Petarde. Numele meu. Petardei. Ah. Ei. Eu te ești din oraș și mă, după aceea mă bate. Da, bă, ai avut 6 runde, bă. Cum ai făcut? Eu nu înțeleg, bă. Nu văd de mine. Tu nu mânca mi-ai dat cu acau. Nu înțeleg cum, n-am dat din greșeală, sincer. Tu te-ai dat de gol, bă. Acum ce manevra de evitare 29. Nu bă, glumeam, bă, 24. Că 29 e prea dură. Pentru tine. Câte manevre ai, mă? Fără număr. Bă, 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 bă. Ah. Uf, am căzut și mi-a luat damage. Go, go, go. Să nu fie supărare, eu îmi dau un smoke și dispară negura nopții și pum! A, direct cu ce vin la tine. Clar, când o să meargă, de-aia vin. Nu venim, mă joacă ca lumea. Băi, eu vin cu Zeusul și mai bai. Unde ești? Nu știu unde ești, așa-i? Nu. Nu. Nu se vede smoke-ul. Cu cuțitul, ha? Sper că nu reușești să mă ajungi. Dacă faci asta, cumpărăm cel mai fain pistol care l-am aici. Direct. Bă, deci dacă pierd... Poate te bat la limită, bă. Asta e cum se întâmplă asta. Taci. Așa mă supăr. După aia să dați un like că Vlad să aibă traume pe viață. Tu știi că da. Unde ești? Unde ești, bă? Bă, în momentul acesta sunt tare panicat. Că știu că pot să mor oricând. Și pot să pierd oricând. Tu ți-ai luat măcar grenăzi? Nu. Fără grenăzi nu poți face metodele, mă. Stai. Hi, hi, hi. Hai rapid. Eu, mă vede. Mă văd și mă așteaptă cu lama. Serios, nu mă lăsa să dau cu pistolul. Nu mă lăsa să dau cu pistolul. Oricum dezamorsam bomba, deci. Da, eu dădeam cu tine pistol că eram deja aproape de tine și nu mă lăsa să dau cu pistolul. Oricum tot dezamorsam bomba, man, deci nu e Dar panică. eram în spatele tău și vreau să dau cu pistolul și nu mă lăsa să dau cu pistolul. Lol. Că de ce m-ar lăsa pe mine să dau cu pistolul? AVP-ul tău, bine că și aveam din ăla. Ah, băi, 7-7! 7-7. Limita supremă! Ce jucăm? Hai cu bizonul. Uite mă, eu tot cu AVP-ul ăsta. Da, du-te, mă! Așa clar că mă bagi. Bă, e adevărat. E adevărat, e adevărat, e adevărat, e adevărat. Oricum mă bătei de mereu. Ui, încă și AVP-ul tău, de stai un pic. Ah, E adevărat. Oh, deci AVP-ul tău cam cu atât ca acest tot! episod. Vă rog să dați un like dacă v-a plăcut și nu uitați să vă abonați și tot acum. Pa, pa, zi salut, Vlade. Salut! Salut!